Le pui aici, mami le aranjează, da? Bună! Ce faceți? Facem fursecuri. Faci fursecuri pentru copii? Da. Wow! Haideți, salutăm puțin acolo copiii? Da. Uite mine. Uite Denisa și Daia său. Da, Denisa nu are timp să vă facă cu mâna. Daia. Se chinuie aici să facă fursecurile. Wow, da, Mami, uite. Deci, mama, oi. Opa. Cu ăsta, mami, apeși aici. Wow, dar ce forme! Wow, ăsta da, bravo, ăsta da, le-am să bine. Mami, uite, e blat. Wow, ce mare! Hai să luăm toate formele, ca sunt acolo. Așa. Da, uite, exact. Dar am făcut prima. Haide, așa, a, uite. Ce faci acolo? Ce formă e aia? O stă căzătoare? Wow. Ușor, nu te grăbi. Ce formă e tati? Ce e ăla? Ce fac acolo? A dat formă la schimbi, Daia. Fă acolo cu formă. Ce acolo? Ce faci din acolo? Ce ăla? Wow, foarte bine. Ce ăla? Da. Ce formă e, tati? Bravo. Ia la gură. Gata, s-a tava. Wow. Mai. Bravo. Și copiii te văd. Faci bine, mă? Ce faceți voi acolo? Uite mine, fac. Întinzi? Da. Bravo, tati. Mane. Da, fă-l mare, da. Așa. Și-a fost mare, bine, acolo să faci mare. Să facem multe forme, da? Câte forme avem acolo? Câte forme avem acolo, Deni? Multe. Ai zăpadă? Mamă, ce delicioasă arată. Gata, ia o sună! Sună cuptorul, hai să punem cuptorul! Haideți, hai să punem cuptorul, că e gata. Apasă acolo! Și trebuie să le scoată! Gata, le scoatem. Le scoatem, mami. Gata, fursecurile sunt gata și acum le ducem la fete
Să vadă ce treabă au făcut. Și că sunt bune. Ia uite ce vă dă tati. Ia uite. Asta e munca care ați făcut-o voi. Da. E uf? Mai suflăm puțin. Da? Haide, până se răcește, să facem papa la copii. Papa. Și să ne găsească pe ce canal?